Programul, toți directorii care au doctorat. De această dată am folosit o structură care se numește director, are 3 variabile, nume, prenume, doctorat, cu valoarea da sau nu. Mai jos este o parcurgere a structurii de date denumită director. Parcurg fiecare persoană din vectorul dat. Dacă variabila doctorat este echivalentă cu da, fișez pe ecran. Structura a afișat pe ecran 6 persoane care au doctorat. În a doua situație, în al doilea exercițiu, programul selectează dintr-o listă de elevi pe cei care au minimum 85 de puncte și îi sortează premiul 1, premiul 2, premiul 3 sau mențiune. Am folosit headerul algoritm pentru a lucra mult mai ușor cu vectorul de structuri de date folosit în exercițiu. Am declarat structura numită elev, după cum se poate vedea, cu 3 variabile, nume, prenume, de tip int, funcție de tip bool și returnează true, funcția sort de vector de structuri. În programul principal am dat valori vectorului de tip elev, după cum se poate vedea. Aici sunt elevii, iar mai departe am folosit funcția sort pe vector de structuri, având parametrii primul elev și ultimul elev, variabila booleană declarată anterior de mica funcție cu valoarea true, dacă media e mai mică decât cel curent și fals altfel. Ne interesează doar elevii cu cel puțin 85 de puncte și vom începe cu if, număr de puncte mai mare sau egal decât 85. Apoi vom analiza dacă elevul se încadrează pentru premiul 1, 100 de puncte, premiul 2 între 95 și 99 de puncte, premiul 3 între 90 și 94 de puncte, iar dacă nu ajungem la mențiune 85-89 de puncte. După cum se vede, avem în final rezultatele obținute ca fiind premiul 1, premiul 2, premiul 3 și în final mențiune.